how far would they sexual relation for them? If they weren't saved in the beginning, and then they got saved, no harder than anybody else, no more difficult. Nimic în plus față de alte... Do you understand the question? Okay, go ahead, ask the question for him. He speaks English also. Okay, we're struggling to understand the exact question, but if a couple are not saved, Dacă un cuplu nu este mântuit și la un moment dat este mântuit, and they get saved, sunt no mântuiți, problem, no problem whatsoever, no different for them nicio diferență pentru sexually ei than anybody else. din punct de vedere sexual față de ceilalți. Okay, all things have been made new once salvation comes into someone's life. So, leave the past behind and Oh, I see. Oh, I got you. I understand. Well, you just, I mean, it's a new day. It's a new start. If they are legally married, No, not married. they're not, okay, there's a difference. Yeah. So, this does happen. You get two people living together. Vedeți, asta e un lucru care se întâmplă. Sunt doi tineri care au relații sexuale, trăiesc împreună. Okay? They come to the church, they get saved. Vin la biserică și amândoi sunt mântuiți. Okay? They need to get married. If they're going to stay there, they need to get married. They get married now. Ei trebuie să se căsătorească. Right? If they're going to stay together. If not, they should not sleep together until they get married. Dacă nu se vor căsători imediat că se poate de repede, ei oricum până se vor căsători după ce au fost născuți din nou, nu mai trebuie să aibă relații But sexuale. if the couple are married legally, Dar vorbim despre cei care sunt căsătoriți în mod legal then they're a couple anyway. They can sleep together, no problem. Salvation is și sunt separation. mântuiți, vin la biserică, bine, bineînțeles că îți pot relua activitatea la fel ca până You acum. understand? Because God honors the marriage in the world as much as in the church. It's a legal Pentru contract că este un lucru legal, un as well as a contract spiritual legal. one. Da, ți-am răspuns. Amen. Spune. Dacă un cuplu, după ce s-au căsătorit, care este motivul principal pentru care nu-și mai acordă aceeași atenție, nu mai sunt romantici unul cu celălalt după căsătorie? A întrebat dacă un cuplu sunt căsătoriți și nu mai arde aceeași flacără de la început între ei. Care e motivul principal și ce trebuie făcut? Sure. Sure. By the last one, the application. Okay? The same rules apply to everyone. Toate regulile se aplică fiecăruia în parte. There's a big difference between being in love Este o mare diferență între a fi îndrăgostit and love. și a iubi. Okay? When a person is in love, Când o persoană este îndrăgostită, the other individual takes over their whole mind, their life, they're thinking about it all individul day. celălalt ia mintea, emoțiile și tot și pleacă cu ele. But the in-love phase Dar în perioada de dragoste of a relationship a relațiilor lasts about 18 months. ține cam 18 luni. You can say, what? Poți spune cum? Ce? It's a fact. Este un fapt. It's a medical fact. Este un fapt medical. There are chemicals released in your brain. Sunt anumite chimicale care se eliberează în creierul tău When you fall in love with the person for the first time. când te îndrăgostești de o persoană pentru prima oară. And that whole process lasts just over a year and a half. Și acel proces durează cam un an jumătate. And they call it the in-love phase. Și se numește perioada de îndrăgosteală. But it's not very practical. Dar nu este foarte practic. Because you've got to get on with life. Pentru că nu poate ține viața, o viață întreagă. Okay? So you move on to what I would call love.
Și de aceea trebuie să te muți la ceea ce se numește, eu o numesc dragoste. How do I love Jeanette now? Am I in love? Is it that sort of thing? Cum o iubesc pe Janet? Sunt îndrăgostit de ea sau o iubesc? It's much deeper than that. Este mult mai adânc de atât. Yeah, it's a choice. It's a later thing. What many couples struggle with Multe cupluri se luptă cu is that there is a certain excitement in the early part of any relationship. That's okay. la începutul relației este o perioadă așa foarte frumoasă. But you can be unrealistic and think that you're always going to be on a mountaintop, as it were. Și e nerealist să te gândești că tot timpul va fi așa. And that's impractical. Și este totodată nepractic. It doesn't mean I love my wife less, because that's not the case. Nu înseamnă că îmi iubesc mai puțin soția, nu despre asta vorbim. It just means your love is different. Înseamnă că dragostea ta este diferită. Your little child here, Tu ești aici împreună cu un copil, you may not understand this yet. poate el încă nu înțelege. You love your child because they're a child in a certain way. Tu îl iubești pentru că este copilul tău și îl iubești într-un mod special. Whenever he's 40, Dar când va ajunge pe la 14 ani, your love will change. dragostea ta se va schimba. It's not that you don't love him, Nu înseamnă că nu-l mai iubești, it's that the thing has changed. ci înseamnă că lucrurile s-au schimbat. And some people want their children always to be children. That's not going to happen. Și tu ai vrea ca copiii să rămână copii întotdeauna, dar nu se va întâmpla asta. And it's the same with a relationship, because that's a relationship. This is a relationship. There's the in-love phase, which I understand and I enjoy. E același lucru cu relațiile și este vorba despre perioada în care ești îndrăgostit. But then I go on into loving my wife. Dar apoi mai departe în It's a choice. perioada de dragoste este o alegere. Right? And involves a lot of responsibility and enjoyment on your part by fulfilling your responsibility. Și implică o mare responsabilitate și bucurie. In fact, we have a website. Noi avem o pagină web And we have over 200 podcasts there și avem acolo peste 200 de on many different topics. teme And I cover that topic about 8 times. și am acoperit acel topic de foarte multe ori, acea temă. About living together, working it out, and it goes on and on. So you can find there's a series there called Life After Love. Și este o serie numită Viața de după dragoste. You can get the